de artă în bibliotecă. This, there's a couple interesting things. One is he did this on site over a month or so, so a little bit a day so that parents and kids could watch him paint. Deci a fost interesant că cel care a pictat a lucrat aici câteva ore pe zi și astfel părinții cu copiii care treceau pe secția de copii puteau să-l vadă lucrând. The same was true of that large tortoise and hare sculpture outside. That was sculpted on site so people could watch. Și la fel și sculptura de afară cu țestoasa și iepurele a fost făcută acolo și oamenii puteau să vadă cum se naște. This is another example of something that is serving two useful purposes. When you come in, you're at that end of the building, and to come to Children's, you have to walk all the way this way and then come back down and then go back. So part of the reason we did this is so when you get to the bottom of the steps, you already feel like you're approaching the children's department. Deci, din nou, acesta e un exemplu de un lucru care servește mai multe scopuri. După cum știți, când intrăm în clădire, intrăm prin partea aceea și trebuie să venim până în partea asta, să coborâm pe sfer și apoi să ne întoarcem spre secția de copii. Iar dacă au pus desenul acesta aici, este pentru că atunci când se coboară, oamenii deja se simtă că ajung în secția de copii. Deci să nu spun că mai avem de mers până în partea aia. Deja sunt în secția de copii. It's one of those complications when you renovate an old building, you can't make it perfect, and that traffic pattern is not ideal. Atunci când renovezi o clădire mai veche, nu poți să-ți organizezi spațiul cum vrei și atunci nu poți să decizi ce drumuri să ia. Atunci poți să fii creativ. As you see people arriving with children, you realize we have programs for very small children. După cum vedeți că vin părinți cu copii, știți că o să vă dați seama că sunt programe în bibliotecă pentru părinți cu copii foarte mici. The one this morning is probably baby's lap time, and it's for children like 6 months old. Deci ceea ce în dimineața asta programul de aici este pentru părinți cu copii mici, cam în jur de 6 luni. 6 luni. It's really along the lines of early literacy, where you're doing rhyming and movement between parents and children, so it's developing early pre-literacy. Hard word. Yeah. Deci sunt cântecele și rime și jocuri cu mâini pentru părinți cu copii, ca să-și dezvolte prealfabetizare. Caracteristici prealfabetizare. It's basically being verbal and active and communicating with your children even when they don't communicate back is part of what does brain development towards verbal and reading comunici skills. și să vorbești cu copiii, chiar dacă ei încă nu pot să-ți răspundă, ajută la dezvoltarea creierului copilului. Move you toward, this will be crowded towards administration. Și acum o să intrăm prin zona de administrație, o să fie un pic aglomerat. We are fortunate enough to have our own graphic artists. Sunt destul de norocoși că au proprii artiști grafici. Not something you'll find in every public library. Quite a luxury. Și nu se va întâmpla asta la orice bibliotecă. Radu. But we do so much programming. So they create all of our posters, and they do also all of our bibliographies of materials in the library. Deci artiștii ce lucrează aici în bibliotecă fac posterele și toate materialele pentru bibliotecă. And also our website. Și se ocupă și de site-ul web. He's repeating for the Ce bine să ai dat și notă. Păi, cred că e român, nu? You give yourself the least space. You give everything to the public. Deci administrația are cel mai puțin spațiu, spațiul cel mai mare merge la public. Așa, să nu ne mai plângem noi. Păi de ce vă plângeți? Hello. Good song. They moved the tables out of there so that you guys could be in there, so we have extra right now.
This is our acquisitions department. Secția de Achiziție. achiziție. Other libraries would call it technical services, perhaps. Sau servicii tehnice, cum se numește în alte biblioteci. It's where we order and process and get all the materials ready for the shelves. Aici se comandă, se primesc și se prelucrează materialele pentru a fi gata de să fie And puse also pe get raftă. it in the online catalog. Și sunt trecute în catalogul online, ca să poată fi găsite. The pride of our department is that we turn over new materials like weekly. If they come in, they're out that same week. Când durează cam o săptămână după ce intră materialul până să fie disponibil la public. In some libraries that would be very uncommon. They would have piles and shelves of things, particularly in academic libraries. But in a public library, the purpose is to get it out for the people quickly. În unele biblioteci sunt rafturi și rafturi care așteaptă să fie preluate, mai ales în bibliotecile universitare, dar la bibliotecile publice nu își pot permite acest lucru. Materialele cumpărate trebuie să fie cât mai repede disponibile publicului. Ask their questions. They also get rid of all the old things in this department. We've been doing lots of weeding, yes, lots. Deci tot aici se și scot cărțile din colecție, cele care sunt uzate sau moral și fizic, nu? Așa se spune. Da, la noi. Că știu. Încep să înveți. Păi asta încă la noi sunt noi, mătele, nu le crezi? La noi sunt toate. Traduci tot ceea ce se spune în engleză. Să traduci ce se spune în engleză. Ca să se pună pe partea. We're going to cut through this. You have a program starting at? Not until 9:45. Oh, okay. You got time. This is our auditorium. It's the biggest space we have, and it's not quite big enough sometimes. Deci aici spațiul public, auditorium, este cel mai mare spațiu pe care îl au în bibliotecă pentru public, dar câteodată nu e suficient de mare. So this is our biggest programming space. Deci cel mai mare spațiu pentru făcut programe. And it's located next to children's because they do the bulk of the programming in our Și building. este aproape de secția de copii pentru că pentru copii sunt cele mai multe programe. When we gather for presentations later, you'll be in another smaller room that was the meeting room next to administration. Deci mai târziu când o să ne adunăm pentru prezentări, o să fim într-o sală mai mică lângă administrare. And both of these rooms are available to the public when we're not using them, and they're booked solid. Și ambele spații sunt disponibile publicului atunci când biblioteca nu are nevoie de ele și sunt cam tot timpul cerute de public. So many groups use this. Sunt multe grupuri care folosesc aceste spații. And soon, like in a few weeks, we have a public book sale here 3 times a year that's really popular and crowded. Și peste câteva săptămâni o să fie o vânzare de carte, Used books. de carte folosite de bibliotecă și că organizează acest eveniment cam de 3 ori pe săptămână și este pe an și este foarte popular. Deci îți vând cărțile vechi din bibliotecă. Și se umplă de And the Friends of the Library run that, and I would say in the 3 sales they do each year, we probably raised a total of $20,000 or so that goes back to buy new books then. Deci prietenii bibliotecii organizează acel eveniment și din cele 3 vânzări care există pe an se adună în jur de $20,000.